Ha? Nu mă știu, bă, ce poza aia, mă, ți-mi bag pul. De unde e? Aleluia! Nasul? Stai, mă. Stai, mă. Unde vezi lumea, mă? Dar nu, mă, Nasul, stai că eu vreau să te prind în cadru. Zi ceva. Fă-ți feza frumos, deci Nasul. Pac. Stai, mă. Căti. Nasul. Stai acolo. Stai, mă, nașul, Mergi mă. un pic mai în spate. Dar nu strica asta, mă. Mergi un pic mai în spate. Stai. Nasul. Ciao. Filmez pe domnul. O, anume la colegul că eu am neștitură. A ieșit? Da.